Bună seara și bine ați venit la Gândurile lui Cristoiu. Domnule Cristoiu, bună seara! Bună seara! Intrăm repede în teme pentru că avem, la fel ca în fiecare săptămână, trei teme și avem multe de vorbit la ele. Bugetul, ordonanța trenuleț, revoltele de la ușa guvernului, mișcările din opoziție, s-a coagulat iată și polul dreptei după ce George Simion anunțase luna trecută polul suveranist și eterna și fascinanta poveste Schengen. Haideți să vorbim despre buget foarte repede. Bugetul pe 2024 a fost publicat, a fost dezbătut, este dezbătut, miercuri va fi votat. A fost publicat în Monitor Oficial vineri noapte. Ce știm despre bugetul pe 2024? Am văzut că sunt prevăzute foarte multe fonduri, buget mai mare la educație, la sănătate, la dezvoltare. Păi nu știm nimic, pentru că anul acesta, cred că sub pretextul că trebuie făcut pe repede înainte să intrăm la Revelion, să avem deja bugetul făcut, au fost și multe momente în decembrie, însă că nu era gata. S-a trecut pe două proceduri în materie cu bugetul pe care eu nu cred că sunt întâmplătoare. Unul a fost acest pe repede înainte, gata, îl face repede, lucrează cum era aia de la finanțe, până dimineața fac greșeli. Da, publicăm niște formule, le retragem, da, și deci spunem au fost două. Greșite. Asta pe repede înainte și a doua, care cred că e o diversiune, că nu cred că sunt așa de proști, caracterul de balamuc. Deci dacă mă întrebați pe mine și pe cineva, deci dacă el era de la început, nu știu, cu două săptămâni, în primul rând că dacă era făcut cu două săptămâni de publicat, da? Publicat ca proiect. Erau timp să fie dezbateri, dacă e prost, dacă e bun, de ce acolo sunt mai mulți bani și acolo mai puțin bani. Ori atunci, l-au băgat pe repede înainte și nu, noi n-am avut timp să ne dezmeticim ce Dumnezeu a pus în el și ca să fie confuzia și mai mare, ba, l-au modificat, ba, n-a venit o hârtie. Acum, dacă mă gândesc bine, nu cred că era vorba de haos. Era vorba de un haos organizat în așa fel, un talmeș balmin, în așa fel încât noi să nu ne dăm seama ce e. Adică e greu de presupus că putea să înceapă o ședință de guvern chiar și condusă de Ciolacu, spun chiar și de condusul, chiar nu are talent de organizator, și ea să se amâine de la ora 12 sau până seara pentru că n-a venit o hârtie. În felul acesta s-a creat această, adică la ora actuală, nici pe mine, m-a întrebat, cred că nici economiști, nu pot spune ce-i cu acest buget, nu mai spun de ordonanța aia de reducere a cheltuielor, zise și trenuleț. Ordonanța, despre ordonanța trenuleț discutăm imediat. Despre buget aș vrea să vă mai întreb. Noi n-am avut timp să ne dezmeticim, au avut timp opoziția. Aur are sute de amendamente, USR-ul are și el la fel, Forța Dreptei a depus și ea amendamente la bugetul de stat, PNL-ul un singur amendament, să fie precizat că nu vor crește taxele și impozitele în 2024. Va fi timp să fie analizate toate amendamentele, nu, toate solicitările? În cazul PNL este o prostie, pentru că dacă ați observat, în ultima vreme PNL-ul are o temă, să stabilim prin lege că nu vom crește taxele și impozitele, dar nu înțeleg de ce. Poți să vină mâine la guvernare și nu știu, se întâmplă ceva, se România o ia așa. Și bine, nu s-au poziționat ei ca partidul antreprenorilor? Păi nu sunt într-o totul de acord, dar nu poți să spui că în principiu nu. Nu știu, adică ei tot insistă pe lângă Ciolacu să-și ia angajamentul că nu crește. A zis cineva că vor crește. Taxele și impozitele cresc în momentul în care e jale. Păi
De unde știu ce va fi la anul? Bun, deci ei acum trec în amendament, dar se trece în legea bugetului. Și dacă la anul vine un neapărat nevoie, e un moment de criză în care spune, bă, că nu mai avem. Și nu poate fi modificată legea? Păi nu poate fi ordonanță, eu spun de discuția. La noi, liberalii, spun că ei reprezintă pe antreprenori și, în consecință, să nu crească taxele și impozitele. Creșterea taxelor și impozitelor poate să fie o măsură benefică sau nu poate să nu fie. Nu pot să-l spun, în principiu, nu discută. Al doilea rând, acele mii de amendamente în fiecare an pe opoziția depus și cred că este o greșeală. Problema fundamentală la buget în istoria României post-decembriste este neluarea bugetul după, este după codul penal, cred că al treilea, că prima e Constituție, este una dintre cele mai importante legi. Numai că această lege care prevede unde se duc banii, cum se strâng taxele, cum se cheltuiesc, ea, această lege trebuie întotdeauna privită ca o lege care arată politica pentru anul viitor. Adică legea bugetului nu este o lege finanțistă. Este o lege prin care o putere spune la anul noi vom cheltui pe flori, deci cheltuielile unui stat reprezintă viziunea puterii în legătură cu statul respectiv. Dacă se dau mai mulți bani la creșterea florilor, înseamnă că noi devenim o țară, proiectul de țară. Păi horticul, adică în sensul ăsta, dacă te uiți la acest proiect de buget, nu-mi dau seama ce... Adică... Vom fi o țară care se va dezvolta foarte mult. Cele mai mari măriri de buget sunt la dezvoltare, educație și sănătate. Numai că suntem tot timpul lăsați să înțelegem că vai cât de mari vor fi investițiile în educație. Iată, cu 61% va crește bugetul educației, dar că sunt fonduri din PNRR. E un buget electoral? Nu e un buget. Încă o dată. Deci, în anii comunismului a fost o mare dezbatere în legătură cu Ceaușescu, numai că pe plan intern nu aveai voie să discuți, în legătură cu partea pe care o atribuie, o dă statul român pro-consumului și partea investițiilor. Ceaușescu, mergând pe o forțare, o dinamică a dezvoltării investițiilor, a redus partea de consum în favoarea părții de investiții. Deci aici, în acest buget, nu pot să-mi dau seama dacă noi mergem pe ideea, bă, consumăm mai puțin ca să construim mai mult. Și Ceaușescu a fost la o conferință de presă în America, unde a fost vreo 500 de jurnaliști, a fost foarte bun atunci, în timpul unei vizite, și a fost întrebat, deci nu de jurnaliștii români, în legătură cu aceasta. Și el a explicat că noi românii, noi stăm prost, suntem în urmă cu dezvoltarea și nu ne putem permite generația de acum trebuie să se sacrifice pentru generațiile viitoare. Ei, în legea legea bugetului de la anul nu se vede, normal era să fie o conferință de presă a premierului care spune, bă, bugetul de la anul de viitor reflectă ce vrem noi de la țara asta. Vrem să vărâm numai în învățământ, da? Bun, deci ne dezvoltăm, da? Vrem să vărâm în pensii. Adică nu se vede. Iar ce spune noastră ăsta care el le atribuie infrastructurii nu sunt ale bugetului. Dar, repet, normal era ca opoziția să nu se complice cu astea. Se spune, bă, noi vedem în proiectul de buget de la anul o prea mare cheltuială cu consumul sau cheltuială cu birocrația. Deci, din cauza asta, de când știu bugetele post-decembriste, nu s-a discutat și în presă și în politică, mă, bugetul, repet, reflectă ce vrea de la țara asta. E ca un buget de familie. Un buget de familie arată. Dacă vrei să consumi cu soția care face, nu știu, se îmbracă și atunci asta arată proiectul. Deci câți bani vrei să dai pe haine, cât pe pantofi, cât pe coafor? Dacă e vorba de soție, arată că în proiectul de familie soția e pe primul loc. Dacă în buget se trece că se vor lua mașină și ăla, înseamnă că în sensul următor și bugetul unei familii exprimă ce vrei la anul de la viață. Numai că la noi
Au vrut aceste mii de amendamente, niciunul nu va fi, se vor trece ăsta. A venit acel pe repede înainte, a venit apoi Balamucu și dacă întreb pe cineva, mă, dar bugetul ăsta ce vrea de la noi? Nu știm ce vrea. Adică... Atât reținem, investiții foarte mari în educație, sănătate și dezvoltare. Da? Păi da, pentru asta normal era ca premierul Marcel Ciolacu, mă rog, să dea un interviu sau să țină o conferință de presă în care să explice de ce la pentru că erau proiecte din PNRR și nu putea să spună că nu mai ieșea cum trebuie, poate, dacă ar fi spus deci, că banii nu sunt. Putem spune că e un buget care urmează PNRR-ul, nu urmează exact. O voință politică. O voință politică, chinezii au această chestie foarte importantă, ideea au și făcut, adică un an sau doi se concentrează pe șosele de sticlă. Totul se duce către, sau căi ferate de mare viteză, da? Ei nu și împrăștie. Următorii doi ani, după asta, vin, nu știu, tuneluri. Adică noi nu avem la ora actuală nici în investiții, în infrastructură. De exemplu, normal ar fi ca puterea să ne explice de ce este neglijate căile ferate în favoarea autostrăzilor. În lumea de astăzi se reduce tot mai mult autostrada, ba chiar în Germania se pregătește ca să pună tiruri să meargă un fel de bandă. Acum, pentru Schengen avem nevoie și de autostrăzi, nu? Așa a zis domnul Ciolacu la sfârșitul săptămânii. Dar nu observați încă o dată. România stă cel mai prost la trenuri. Cine se duce în Occident? Adică și normal ar fi, pe de o parte, ecologic, să mergi cu trenurile, că sunt mai astea, și nu știu, decât să faci autostradă până la Brașov, poți să faci un tren în care să urci mașina și te duci acolo, cobori, ca un fel de bicicletă, vă rog. Vorbeați despre reduceri și economii în aparatul birocratic și ajungem așadar la ordonanța trenuleț. Vorbeam, da. Nu știm ce fel de trenuleț este. Trenuleț este tren cu mai multe vagoane. Cu multe vagonete, nu cu vagonete, nu vagoane. Da, nu sunt niște vagonete de marfă, nu știm cu ce fel de marfă. Ordonanța trenuleț, vedem că a rămas cu acele efecte pe care le are asupra mediului privat, reforma aparatului administrativ mai așteaptă. Domnul Ciolacu ne-a anunțat că vor fi reformate cam 6-9 ministere până la sfârșitul anului, dar mai e o săptămână până la sfârșitul anului. Restul ministerelor vor fi reorganizate la anul, în iulie. Credeți că se va mai întâmpla asta vreodată? Aici este o ciudățenie și mă miră că PNL-ul nu reacționează. Domnul Marcel Ciolacu, care a dat și postul ăsta pe 8 august anul ăsta, interviu în care a explicat el toată reforma, eram acolo, așa? Și eu nu o să uit această, deci, ca să înțelegeți ce s-a întâmplat cu această amânare a reformei bugetare. Până la interviu, domnul Marcel Ciolacu a mers pe reforma bugetară. Adică reduce ceea ce toată lumea vrem. Statul e un stat gras, era reformă bugetară nu pentru că e deficitul bugetar, ci pentru că avem foarte multă birocrație. Birocrație, reduceri de secretari de stat, așa a zis. Brusc. Avem prea mulți șefi. Așa a insistat el. Când a fost la interviu, m-a surprins pentru că deodată unul se uite, avea ținat palmele așa și a zis, vom da două ordonanțe, era atunci, în care într-o parte vor fi reducerile bugetare, adică electoratul lui și în cealaltă, că țin minte, palma ei, nu, erau reducerile astea de facilități fiscale și mi-a explicat și am înțeles că nu vrem să... Amândouă trebuie în același timp, exact, da? Exact, în paralel. Țineți-vă ideea, ne vedem imediat după o scurtă pauză. Re-
revenim la gândurile lui Cristoiu și v-am promis că vom continua discuția despre ordonanța Trenuleț. Domnule Cristoiu, vorbeam înainte de pauză despre cum domnul Ciolacu... Ține la amândoi la pagi. Era aici. A insistat, da, că ambele ramuri ale reformei pe care o face vor fi făcute în paralel și ținte că toată vara, tot sfârșitul verii a fost marcat de declarațiile dânsului, cât de răsfățați sunt angajații de la stat, cum îi va păstra doar pe cei competenți, cum nu va mai accepta să joace solitaire și vor fi evaluați și vor fi desființate direcții și nu vor mai fi așa de mulți șefi. Și ce se alege de toate lucrurile astea? Mă întorc la ce spuneam mai înainte. Problema în ultimii 10-15 ani a reducerii aparatului bugetar, care a crescut an de an, nu este o chestiune de deficit bugetar, și dacă România ar avea exces. Problema este că e un organism bugetar nesănătos. Creșterea aparatului bugetar duce la birocrație, la... și normal ar fi să reduci de aici ca să meargă în sectorul privat. Dar de fiecare dată, am spus, n-a existat emisiune când s-a discutat despre asta, gândul Cristian, în care eu am spus în felul următor. Reducerea, revoluția bugetară, că așa ar trebui să fie, nu poate fi făcută, bă, de mâine tăiem 10%. Întâi trebuie un audit. Deci marea problemă a României nu e faptul că are mai mult sau mai puțin bugetari, că are mai mult sau secretar. Are, îi lipsește în prima dată un audit pe ministere. Bă, ministerul cu tare, da? Și avem publicitate? Nu, avem publicitate, nu. Referitor la audit, voiam să vă spun că putem să facem și un audit la audit, de exemplu. La Curtea de Conturi există o direcție de audit. O direcție de audit care face controle în instituțiile publice. Și mă uitam că săptămâna trecută acea direcție de audit a publicat rezultatele unei evaluări a sistemului de sănătate și a spitalelor din România. 7 ani a lucrat echipa de audit de la Curtea de Conturi în spitalele din România ca să ne spună că sunt în clădiri vechi care trebuie reabilitate. Ideal ar fi să le reabilităm cu fonduri europene, că nu avem medici. Știam toate lucrurile astea. Nu ar trebui să începem prin a elimina ce nu e necesar? Cum spuneți dumneavoastră? Prin el nu poate fi încă o dată. Și cine e capabil să facă auditul ăsta? Auditul se referă la o analiză, nu a cât sunt mulți sau puțini, dar a cheltuielilor, da? Și atunci... Dacă ați observat dumneavoastră, nu există minister în România care la rectificare, nu anul ăsta n-a fost, să zică, bă, am bani prea mulți. Adică, normal este că auditul înseamnă, avem ministerul X, da? El are în clădirea Y, da? Clădirea consumă sau nu consumă? Poate e o clădire veche și consumă multă energie, da? După asta are 20 de lifturi, poate nu fac, adică și atunci... Când ai terminat, la noi reducerele înseamnă, vine unul și spune, bă, de mâine se reduc cu 5%. Nu e bine. Sau cum a zis el, reducem posturile care nu au fost angajate. Păi a fost o prostie, pentru că în unele departamente nu s-au angajat, că nu s-au găsit oameni. Deci ea nu a avut loc. Însă, ce mă miră este că atunci când cele două palme, partea asta nu s-a modificat acum. Păi unde sunt liberalii? Dumneavoastră se întrebați. Păi și ei nu sunt un partid al capitaliștilor. Și ei pariază pe bugetari. Deci, cel mai bun exemplu de, cum să zic, de fermitate este Meloni. Partidul Fratelli d'Italia nu este un partid extremist, este un partid care se inspiră din Lombardia, din Italia de Nord, care este partea capitală. Cea mai dezvoltată. Când a venit ea, ea nu a avut, în afară de migrație, a avut o chestie care e unică, că a propus-o și aur. În Italia era o povară făcută de guvernele de stânga, un fel de ajutor social pe care l-avea indiferent. L-a tăiat. Deci asta lipsește la noi. Noi nu avem din 90 un partid capitalist. Unul care să zică la putere, bă, nu mă interesează pe mine protecția socială, zic în prima fază. Și PNL-ul este tot un PSD.
toate partidele din România sunt de stânga. Deci toate au aceasta. Mă țineți minte că am spus de 1002, domnule, nu e normal ca în România să se discute numai despre pensionari. Sunt pensionari, este penibil. Avem muncitori, avem oameni tineri. Deci, oricum, PNL-ul nu spune nimic. Așa zisa revoluție s-a limitat la o mână, numai partea asta cu reducerea fiscalității, dar problema nici măcar reducerea fiscalității nu trebuia în revoluție. Revoluția viza că ea nu trebuie să aibă nici legătură cu bani. Anume, trebuie să facem un stat suplu, să mai reducem ministerele, agențiile, secretarii de stat. Nu știu, fiecare din ăsta înseamnă hârtie. Și un șef, când a fost pus undeva, încearcă să-și justifice locul. Și atunci creează cât mai multe hârtii, cerințe și în felul ăsta pierde cetățeanul. Domnul Grindeanu, de exemplu, la transporturi spunea că renunță la spitalele CFR. Păi și ce alea nu tot statul le va finanța? Că nu vin banii de la transporturi, că vin banii din altă parte? Nu. Știți cui le-a dat până la urmă? Păi a luat spitalele CFR și nu ne-a spus unde și au fost date la SRI, la SIE, la interne. Deci SRI-ul are deja două spitale. Și nu sunt tot banii statului? Ba da, tot că banii statului. Că ele trebuiau dacă era vorba, ele trebuiau reintroduse în circuitul general. Știți care e culmea? Că atunci când erau la transporturi, mai veneau și oameni din afară. Adică ăia care lucrau în transporturi, mai ziceau, un prieten, acum la SRI, deci numărul spitalelor s-a îngustat prin această reducere. Poate se îmbolnăvesc mai mult, nu știu, poate crește media de vârstă de la SRI și atunci se pregătesc sau se îmbolnăvească de inimă rea, nici măcar nu știm nu nici are cum că legea bugetului, deci dacă nu știu, dacă este vorba, caracteristica legii bugetului de la anul este bani cu duiumul la servicii, este principal. Și SRI și de toate serviciile, toate instituțiile de forță beneficiază de bani, deci noi putem spune, proiectul de țară al actualei coaliții este cât mai mulți bani la servicii. Vom fi o țară bază militară, lângă bază militară, străină, și o țară în care vor funcționa perfect serviciile, procuratura, tot ce ține de sistemul instituțiilor de forță. Aș vrea să mai atingem un punct din ordonanța Trenuleț, acea mărire de 5% a salariilor bugetarilor, care cu efect din 1 ianuarie 2024. Pare a nu fi mulțumitoare pentru angajații din sănătate care amenință... Pentru toți. Pentru toți, sănătate, poliție... Erau cei de la Biblioteca Academiei, yes, exact, cei de la Societatea Română de Radiodifuziune, iarăși, în general, toți bugetarii amenință cu mișcări de protest anul viitor. Vom avea și altă... E un semn, să spunem, de deschidere și de bunăvoință al domnului Ciolacu, un semn că vor urma și alte măriri de salarii în funcție de forța de negociere a fiecăruia? Nu, eu nu dau nicio... Mișcărilor sociale, m-am mirat aia, profesor, din România niciodată, după 90, nu le-am dat dreptate. Adică nu le-am dat credit. Ele au picat pe mâna unor lideri de sindicat, care unii din ei m-au un pic și cred că ajung ca tata Noe, de acolo. Acești lideri de sindicat, care sunt niște baroni, din când în când fac câte o acțiune din asta de 2 lei, se fac pichetează cu tare. Deci toate aceste mișcări nu au fost de jos în sus. Doi, tot ce se întâmplă acum este în favoarea guvernului, că e bolboroseală, nu se adună. Că dacă, ca să, deci, cea mai puternică mișcare și eficientă din istoria politică prinsă a fost greva mecanicilor de locomotivă din 90, care a dus și la demisia unui ministru de transportul din Roma. Adică, dar noi, culmea dumneavoastră, mai ținerea, sunteți tânăr. Spuneți-mi și mie un moment, dumneavoastră, știți că mi s-a făcut doar de o grevă generală? Nu știți ce înseamnă grevă generală? Dom'le, nu știu, văd prin Franța, de exemplu. Totul cremenește, nu? Tot, până și fumul de la ăla, termocentral. Grecia. Nu e nimic, nu observați. Spuneți-mi și mie,
A fost aia profesorilor, dar nu era greva. Aia, imediat cum izbucnește o mică bolboroseală din asta, imediat... Profesorii, dacă se supără, se mai supără undeva în vară, când o să fie nu iarăși, se nu se mai dar supără. Dar am uitat de instituțiile de forță, că suntem acum în sărbători, deci dacă vă plimbați prin București, eu de câte ori mă plimb, că am această chestie de a mă plimba pe zone, unde veți vedea o clădire cu steag, cu poartă puternică, să știți că este instituție de forță. Sediile instituțiilor de forță, spun pentru telespectatori, le vezi imediat. Când ai mers pe o stradă, n-are o firmă, dar dacă vezi că transpiră, nu știu, gard bun, puternic, clădire nouă, așa, este clar o instituție de forță. Ălea emană forță și prin poartă. Vă rog. Haideți să vorbim un pic acum și despre forța opoziției din România. Că dacă tot au instituțiile de forță o foarte mare influență, s-a coagulat, iată, săptămâna trecută Polul Dreptei în jurul USR-ului împreună cu PMP-ul domnului Tomac și Forța Dreptei a lui Ludovic Orban. Ce în avantajul cui este această alianță? Alianța de acum nu poate fi analizată decât în perspectivă post-decembristă. Istoria post-decembrismului este alcătuită din un tic dominat. Vine un partid, de regulă era PSD, puternic, 90-96, din ăsta de neclintit. Și atunci pițifelnicii, CDR cu tare, cu tare, se adunau împotriva lui, da? Tipic. A venit PSD-ul, PDSR-ul lui Năstase, mai țineți minte, 2000-2004, iar au găsit două partide pițifelnice, PD și PNL, care dacă reușeau să facă împreună, nu fiecare 5%. Și atunci ele s-au unit, da? Deci noi am avut uniri împotriva, deci uniri ale slabilor. Și de regulă au fost împotriva unei puteri. Acest pol al opoziției este ciudat dintr-un simplu motiv. Dacă ați observat, el nu este împotriva puterii. Adică, nu dacă mă... te aduni cât mai mult mărunți, că doar îi dobor, da? Este împotriva PSD, este o prostie. Nu știu dacă mă zic, nu poți să te aduni atâția nevolnici împotriva unei părți a puterii. Te aduni împotriva puterii, da? Haideți să luăm o pauză și să vorbim despre cifre, că nouă ne plac și cifrele. Și să vedem care sunt șansele atunci când vorbim despre procentele din sondaje. Revenim la gândurile lui Cristoiu. Domnule Cristoiu, potrivit sondajelor interne ale USR, ei ar avea 19% la alegerile europarlamentare. Speră ca prin această alianță pe care au făcut-o să ajungă, ei spun, undeva la 20-25%. Alte sondaje ne arată însă niște procentaje mult mai mici. Vorbim de un 12% pentru USR, undeva la un 1,5% pentru PMP și 0,7% sub 1% pentru Forța Dreptei, mai puțin de 15%. Da. Noi ați invocat mai înainte Polul de Dreapta, nu e tot una. Deci în cazul AUR am avut un magnet puternic AUR și a fost bilitură. Mai țineți minte cu cine s-a combinat AUR? Nu. Nu sunt. Păi nu, din coace. Nu există în sondaj. Nu, stați, păi nu. E foarte important momentul. Deci acolo a fost un power care a adunat toate partidulețele, care nu erau în sondaj. În perioada lui Iliescu a fost tot așa niște pițifelnici care s-au adunat CDR mai mult, dar totuși în jurul țărăniștilor. Alianța, da, era o alianță de partide cât de cât egale. În cazul de față avem o ciudățenie. Nu avem un partid USR, care totuși 14-15 stă bine în sondaje, care este teoretic, ar trebui să fie magnetul,
dar el nu, celălalt, nu, el s-a așezat pe o poziție egală cu celălalt doi pițifeni, adică ceva e neregulă. Și-au prezentat și lista pentru europarlamentare pe primele două locuri, lista comună, pe primele două locuri sunt domnii Barna și Voiculescu, urmați de Eugen Tomac, alți doi candidați de la USR, un Forța Dreptei. Pierd din candidați prin mișcarea asta? Nu, este o mișcare ciudată, repet, am spus mai multe lucruri. În primul rând că nu este o mișcare împotriva, cum să spun, împotriva puterii zdrobitoare. Aceste adunături de partide, cum e și în Serbia, cum e și în Ungaria, sunt, exprimă neputința opoziții de a scoate la iveală un partid puternic, un partid alternativ. Și atunci și la noi și în alte țări, cum e și în Serbia, cum e și în Ungaria, avem un partid dominant care domină ani întregi, unul, și vin, se adună tot felul de pițe, și ca ei să conteze, trebuie să se adune într-o unitate. În cazul de față, proiectul lor anunțat astăzi este împotriva unei părți a puterii. Deci nu las impresia că am un monstru și ne-am adunat mai mulți șoricei. Doi. Orice coaliție de dreapta va avea șanse de izbândă fără PNL? Păi are încă o dată ar fi avut. Și m-am întors la cealaltă care ciudățenie. Am un partid puternic care are totuși poate să meargă pe cont propriu, care nu absorbe celelalte partide, nu e magne, nu domină. Din câte am văzut astăzi și la liste, ei sunt egali. Nu există, adică n-a existat în istoria post-decembristă, ei trei cum vor vorbi, ei sunt trei lideri, spuneți-mi și mie, da? Drulă, Tomac și cu Orban, da? Se ivește o problemă, da? Uite, o problemă, decizia CEDU de liberalizare sau de permiterea căsătoriilor civile sau de acela. Puterea nu vrea. Vor veni niște provocări. Da, dar chiar vorbea astăzi domnul Florin Roman, a avut o declarație, avea un mesaj pentru domnul Orban. Vreau să știu ce spune despre faptul că USR-ul este pentru căsătoriile gay și pentru, cred că, deținerea de substanțe interzise. Eu spun 10 de exemple. În momentul în care te-ai unit și nu vrei să ai un partid far, adică USR normal trebuie să fie partidul ca și aur în jurul care au venit Orban cu ei s-au prezentat egal, da? Trei, da? Bun, vine o provocare din partea puterii, ce fac? Vor vorbi toți trei? Bine, vă spun, care e semnalul de unitate? Cine vorbește? Drulă, Tomac sau Orban? Vor accepta toți cei doi să vorbească numai Drulă? Va accepta Drulă să vorbească numai Tomac? Avem toți experiența coalițiilor în România. Ea rezistă aceste coaliții de doi, de trei, de oameni egali, câtă vreme puterea e un monstru. Dacă ei ar fi spus, domnule, luptăm împotriva acestei puteri PNL, PSD, care are majoritate, nu, ei că luptăm împotriva PSD. În acel moment nu mai e niciun factor de unitate. Asta cred. Tot împotriva PSD luptă și polul suveranist format de domnul Simion, cu niște partide de care pur și simplu nu să spunem că nu am auzit. Sunt niște partide foarte, foarte mici. Dar ele nu sunt egal cu el. Și atunci el se poate poziționa ca lider, dar cât câștigă și ce câștigă din asta? Nu, pe el nu-l interesează. Pe el la ora actuală nu e tot una. Să ne lămurim că nu cred că alături de George Simion vine liderul partidului, nu știu, România Dodoroață și vorbește. Noi nu știm ce sunt cu ele. Au fost partide lipsite de lideri și de semnificație care au intrat și bănuiesc că vor vrea un loc sau ăsta. Deci nu e tot una. Și la ce-i servesc domnului Simion partidele astea mici? Pentru că lași impresia de forță. Adică ca și sondajele lași impresia sponsorilor că domnule totuși că vin partidele astea și că crește armata, asta lași impresia. În care nu e vorba de aur, nu.
USR nu e aur aici. Adică USR-ul, dacă venea la turul senatorial, eu, noi suntem jupânii și am adus și noi încă doi. Nu, ei au venit, toți sunt egali. Nu e la aur, nu e așa ceva. Și la ora actuală, aur nu ia de la PSD. Aur ia și de la PSD și de la, și de la PNL. Deci nu cred că este așa de mare antipatie între cele două partide. Deci nu, electoratele nu sunt, nu se fură unul de la altul. Haideți să mai luăm o scurtă pauză și să revenim în câteva secunde. Revenim la gândurile lui Cristoiu, eternul și fascinantul subiect Schengen, care ne ține agenda de... Ca și Crăciun. Ca și Crăciunul. Care e concluzia săptămânii scurtă? Că în continuare nu știm nimic scurt, pentru că noi, efectiv, la ora actuală, noi avem o declarație a cancelarului Austriei, care de gând să, dar marea problemă, și aici e scurt, de ce mi s-a tot spus că nu este lanjaiul de pe 9 care a trecut, ci că se face un consiliu special până la 30 decembrie. Suntem în 18. Noastre credeți? Nu ne-a zis domnul Tomac că o să fie un consiliu jale. Nu vorbesc de Tomac, vorbesc de Ciolacu. Ciolacu și campania, el ne-a spus, va fi un congres extraordinar, nu, un consiliu al jai, unde se va decide, nu știu, intrare. Deocamdată suntem în 18. Păi, e o chestiune de zile sau de ore, numai că nu știm câte zile sau câte ore, nu? Da, că pot fi 30 de zile, 60 de zile. De ce trebuie să fim sceptici? Prima condiție pusă de Austria nu ne vizează pe noi, vizează Uniunea Europeană ca să dea bani. Ultima întâlnire a avut loc între Ursula, cancelarul Austriei, al nostru Iohannis și premierul Bulgariei, da? Nu uitați că Iohannis a ieșit de acolo sceptic. De ce? Dacă, pentru că Ursula nu are de gând să dea bani și la asta. Adică e condiția. Până se va debloca momentul în care Ursula spune, da, doamne, ne dăm bani cu tare și pănuiesc că atunci Austria o să fie de acord. Deci din punctul acesta de vedere, 18. Credeți că de Crăciun nu poate să aibă loc? Între Crăciun și anul nou? Nu știu, e posibil, nu l-am negat. Deocamdată, domnul Ciolacu ne-a spus vineri că în două zile, adică până în dimineața asta, au trecut. Se decide. Păi nu poate să stați, mai e încă târziu. Mai e până la deși. Și în plus, domnul Ciolacu postează târziu, adică ne așteptăm după ce terminăm emisiunea să ne uităm pe Facebook. Da, vă rog, zice, trecem la top. Haideți să trecem la topul săptămânii. Pe locul al cincilea, Mircea Fechet, ministrul mediului. Ce-l califică? Vreau să vă de Fechet? Vreau să te jurnalist înainte, activ. Înainte să fi fost ministrul mediului, nu. Și acum ce e? De nici acum nu, acum... Deci, ministrul ucrainean al mediului a scris pe Facebook că s-a rezolvat un diferendum de 20 de ani dintre noi și Ucraina cu Canelo Băstrăie, da? Pe Facebook. Ne-am dus repede la site-ul nostru. Știți că al nostru nu a dat nimic. Au dat a doua zi pe Facebook domnul ăsta Fechet unde zis ce da s-a rezolvat. Păi nu era normal să fie o conferință de presă. Băi români, noi ne... Deci rezultă că de 20 de ani noi avem o problemă, că ea s-a rezolvat acum, dar nu știm nici care era problema și nici cum s-a rezolvat. Tipic. Și ne și miră că nici nu s-a lăudat Marcel Ciolacu cu asta. Pe locul al patrulea, cine este săptămâna asta? Este celebru Klaus Iohannis, l-am comparat, nu știu dacă mai acum, pe vremuri, în aceste mari companii nipone, japonezii erau, era un șef care era sub formă de gumilastic. Și ca să-ți descarce furia, ăia veneau angajați și dădeau unde. La ora actuală, Klaus Iohannis este mumâia aia. Toată lumea dă în el, mai și să... Îmi vine să-l și apăr, să știți. Cât timp dau în el, da. Abia aștept. Pe locul al treilea, Alexandru Vučić, președintele Serbiei, care a câștigat... Da, dar nu e un om mandat. A câștigat alegerile. El n-a can...
și avea nevoie de majoritate absolută în Parlament, a câștigat. Sigur că presa noastră, considerându-l omul lui Putin, nici măcar n-a spus, era tot, e totuși vecinul nostru, nu văd urmarea unor nereguli, pentru că sârbii, el chiar a făcut ceva pentru Serbia. E o mare victorie a lui că și-a asigurat majoritatea absolută. El de-aia a declanșat anticipate. Prietenul lui Putin, pe Putin îl avem pe al doilea loc în topul de săptămâna asta. Nu e nimeni prietenul lui Putin. Putin și urmăresc interese. Serbia are la ora actuală investiții chinezești, toate podurile peste Dunăre sunt chinezești. Adică, bun, Putin... Putin și cine pe primul loc săptămâna asta? Păi nu, ajungem la Putin și vă spun, în timp ce Zelenski refuză să facă alegeri prezidențiale, Putin a anunțat că deja a început campania și dacă vreți, odată să discutăm după întâi, cred că după ce ajunge a nu știu câte oară președinte, cred că se încheie războiul din Ucraina. O să râdeți, undeva parcă văd, fără acest război, Putin nu mai era ales. Reales. Pentru noi n-aș fi rău. Nu m-am gândit. Și eu mi-a venit așa, mă, stai puțin, ceva e neregulă. El e de nu știu când, 2000. Și probabil acum, zice, și acum de aici se duce direct la pensie. Da, e o idee bună. Pe primul loc. I-am pus pe cei doi, doamna Giorgia Meloni, premiera Italiei, și pe George Simion, pentru că este o mare apropiere dintre cei doi, normală. Ea este lidera partidelor suveraniste din Europa, s-a lipit și aur, a fost acum o reuniune, un festival unde din nou a fost invitat Simion și în felul acesta aur a devenit un partid frecventabil pe plan internațional. Bun, am făcut și topul, vă mulțumesc și pentru gândurile pe care le-ați împărtășit cu noi în seara aceasta. Le spunem telespectatorilor că săptămâna viitoare îi așteptăm cu o ediție specială de Crăciun în care avem topul celor mai interesante și personaje și a celor mai interesante evenimente din anul 2023.